Bună, numele meu este Daniela Efrem și astăzi vom vorbi despre tangente dintr-un punct exterior la cerc. Ne amintim, considerăm un cerc și dreptele S, E și T. S este secantă cercului dacă intersectează cercul în două puncte, A și B. Distanța de la O la S este mai mică decât R. Cazul 2. E este exterioară cercului dacă dreapta și cercul nu au niciun punct comun. Distanța de la O la E este mai mare decât R. În cazul 3, T este tangentă cercului dacă dreapta și cercul au un singur punct comun și atunci distanța de la O la T este egal cu R. Tangenta la cerc este perpendiculară pe raza dusă prin punctul de contact. Exemple întâlnite în practică. Șina de cale ferată este tangentă la roțile trenului. Raza care unește centrul roții cu punctul în care roata atinge șina este perpendiculară pe șină. Cureaua de transmisie este tangentă la roată în punctele A și B, în care ea se desprinde de roată. Cuțitul este tangent la roata de șlefuit de la mașina de prelucrare. Importanța practică a tangentei. Când un punct mobil se mișcă pe un cerc sau pe o curbă oarecare, el își schimbă direcția în orice moment. Pe o porțiune mică, în jurul punctului A, direcția în care se mișcă punctul este direcția tangentei AT. Punctul mobil trebuie să treacă de pe un arc de cerc pe o dreaptă sau invers. Este bine ca dreapta să fie tangentă la cerc. Astfel, se produc zguduituri. Se spune că tangenta la cerc se racordează cu cercul în punctul de contact. Racordarea asigură o trecere liniară de pe un arc pe celălalt. Șinele de cale ferată trebuie să se racordeze bine la trecerea de pe o porțiune curbă pe o altă porțiune curbă sau pe o porțiune dreaptă. Astfel, se pot produce deteriorări. Se consideră A un punct exterior unui cerc, C de centru O și rază R. AC și AT sunt tangentele duse din punctul A la cerc. Demonstrați că AC este congruent cu AD. Segmentele AC și AD sunt congruente. B. Demonstrați că OA este bisectoarea unghiului COD. C. Demonstrați că AO este bisectoarea unghiului CAD. D. Demonstrați că OA este mediatoarea segmentului CD. Considerăm triunghiurile COA și DOA. Avem unghiul OCA este egal cu unghiul ODA, amândouă au măsura de 90 de grade. OC este egal cu OD, sunt raze în cercul nostru, iar OA este latură comună. Rezultă, triunghiul COA este congruent cu triunghiul DOA, cazul de congruență, ipotenuză catetă. Rezultă, din congruența triunghiurilor, că AC este congruent cu AD. Punctul B. Unghiul COA este egal cu unghiul DOA. Rezultă că OA este bisectoarea unghiului COD. Pentru a arăta că AO este bisectoarea unghiului CAD, am demonstrat că unghiul CAO este egal cu unghiul DAO. La punctul A am demonstrat că AC este congruent cu AD. Rezultă, punctul A se află pe mediatoarea segmentului CD. OC este congruent cu OD, raze în cercul de centru O și rază R mic. Rezultă, punctul O se află pe mediatoarea segmentului CD. Deducem că OA este mediatoarea segmentului CD. Observați desenul din slide-ul anterior și căutați similitudini cu teorema studiată anterior. Se justifică denumirea teorema ciocului de pasăre. Se consideră ABCD un patrulater cu proprietatea că există un cerc tangent la fiecare dintre laturile sale. Un astfel de patrulater se numește circumscriptibil. Atunci, AB plus CD este egal cu AD plus BC. Avem desenat patrulaterul ABCD. Tangentele din punctul A la cercul de centru O sunt AQ și AM și sunt congruente. AQ este congruent cu AM.
Tangentele duse din punctul B la cercul de centru O sunt BN și BM și sunt congruente. BM este congruent cu BN. Tangentele din punctul C la cercul de centru O sunt CN și CP și sunt congruente. CN este congruent cu CP. Tangentele din punctul D la cercul de centru O și rază R-mic sunt DP și DQ și sunt congruente. DP este egal cu DQ. Avem că AB plus CD este egal cu AM plus BM plus DP plus CP. Adică, în loc de AM o să punem AQ, în loc de BM punem BN, în loc de DP punem DQ, iar în loc de CP punem CN. Obținem AQ plus DQ plus BN plus CN, adică AD plus BC. Propunem spre rezolvare următoarea problemă. Un trapez isoscel ABCD cu bazele AB egal 8 cm și CD egal 2 cm este circumscris unui cerc de centru O și rază R mic. Determinați raza cercului R mic și B, determinați măsura unghiului DOA. Îți mulțumesc că ai fost alături de mine în această călătorie în lumea matematicii. Pe data viitoare!